Bine te-am găsit! În acest video am să-ți dau câteva trucuri, câteva metode care te vor ajuta să reduci cearcănele, aspectul obosit al ochilor sau chiar pungile de sub zona ochilor. Cu toții ne-am confruntat cu această problemă, unii dintre noi încă se mai confruntă. Cauzele apariției cearcănelor, a pungilor de sub ochi sunt numeroase, printre care ținem cont de alimentație, de stres, oboseală, de problemele hormonale și multe altele. Ei bine, ce facem pentru a estompa aceste cearcăne? Pentru că nu putem doar să le acoperim sau să primim ele la nesfârșit, trebuie să reducem această problemă. Și pentru asta am pregătit, așa cum ți-am spus la începutul videoului, câteva trucuri, câteva metode pe care le poți folosi în acest sens. Primul truc, să zic așa, este lingura. Cum poți folosi această lingură? Ei bine, va trebui să o ții în congelator pentru 10-15 minute, apoi, așa cum este ea rece, o aplici pe zona de sub ochi, însă ușor, fără a pune prea multă presiune. În felul acesta, pungile de sub ochi se vor reduce și ochii tăi vor arăta mult mai vii, mai odihniți. Un alt truc pe care îl poți folosi este acest pliculeț de ceai verde. Știm cu toții, ceaiul verde conține antioxidanți puternici care au foarte multe beneficii pentru piele, pentru organism și așa mai departe. Ce vei face cu acest pliculeț de ceai verde? Îl vei lăsa la infuzat pentru 10-15 minute, lasă să se răcească apa. Vei scoate pliculețul de ceai verde, îl vei stoarce cu grijă și îl vei lăsa, bineînțeles, la congelator pentru 10-15 minute. Compresele reci de pliculeț de ceai verde fac minuni pentru ochi. Îți recomand să încerci și acest truc. Și acum am să zic și ce mai fac eu în acest sens. Îmi hidratez foarte bine zona de sub ochi, pentru că de fapt aceste cearcăne și ochii umflați pot apărea și din cauza faptului că zona de sub ochi nu este foarte bine hidratată. Și folosesc pentru asta un produs special pentru cearcăne, care oferă fermitate, pielii, catifilare, datorită formulei brevetate Age-Lock, oferă beneficii anti-îmbătrânire și totodată reduce aspectul obosit al ochilor, pungile de sub ochi, cearcănele, lăsând pielea catifilată, fermă și netedă. Eu folosesc acest anti-cearcăn de mai bine de 2 ani de zile și pielea de sub ochi se simte mult mai catifilată și fermă. Așadar, cam acestea sunt metodele pe care le poți folosi și tu pentru a reduce aspectul cearcănelor sau a pungilor de sub ochi. Oricare metodă o vei folosi este binevenită. În aceeași măsură, dacă dorești să folosești și un anticearcăn, este la fel de binevenit. Eu ți recomand pe acesta, care începând cu data de 29 iulie va fi la reducere 20%. Așadar, dacă vrei mai multe informații despre acest anticearcăn, îmi poți scrie mesaj și îți dau toate detaliile de care ai nevoie. Până data viitoare, te îmbrățișez cu drag. Cu bine!